să dau din două, mă uit să văd cum arată în interior și ce este stricat îndepărtez. Le las cu tot cu coajă și semințe pentru că ajută la procesul de fermentare, sunt foarte bogate, atât semințele cât și coaja, în multe substanțe, vitamine, minerale și oțetul este mai îmbogățit dacă lăsăm și semințele cu coajă cu tot. Plus de asta și grăbim procesul de fermentare dacă lăsăm coaja cu semințe. Îndepărtez, dragilor, absolut tot ce este stricat, după care urmează să le tai cu bulețe cât mai mărunt. Dacă aș fi avut timp, aș fi dat prin răzătoare, dar cum am o cantitate destul de mare, nu pot să-mi permit să pierd vremea să dau la răzătoare, așa că le tai cât mai mărunt. După care, așa cum am spus, la 1 kg de mere tocate voi adăuga 100 de grame de zahăr și 1 litru de apă. Apă din rețea, nu stau să filtrez acum. Bine, avantajul nostru este că noi avem apa direct din pământ, la sursă de apă este de la izvor. Dar acum cu apa este discutabil, cel mai bine este să fie folosită apă de izvor sau apă filtrată. Sau apă de fântână, dacă există o fântână. Merele care au fost ciupite, care au fost lovite în momentul în care au căzut, le-am pus pentru oțet, pentru că în caz contrar s-ar strica foarte rapid și oricum le-aș pierde. Așa că, de exemplu, astea sunt ciupite de păsări sau viespii. Foarte multe sunt ciupite și, da, e o chestiune de timp până când se întinde stricăciunea, așa că prefer să le pun la oțet. Iar restul care au mai rămas de consum și pentru sucuri, de mere, prăjituri, asta este lovit, spre exemplu. L-am băgat la oțet. Restul va trebui să le protejăm de păsări, pentru că o să le lăsăm așa, nu avem spațiu, și le lăsăm aici, le acoperim. Asta ar fi bun pentru suc. Da, îl pun deoparte pentru că are o leacă de 2 litri, ar merge la suc. Sucul. Sucul natural de mere. Pur și simplu puse merele într-un blender, acoperite cu apă și el este sucul natural. Foarte, foarte răcoritor, foarte gustos. Plin de nutrienți. Bineînțeles că îl putem îmbogăți și cu altele, cum ar fi alte fructe, cum pere, putem să adăugăm și frunze de salată, putem să adăugăm și nuci. Îl putem îmbogăți. Foarte gustos sucul. Și e păcat să nu ne bucurăm acum, dacă tot avem merele, este mare păcat să nu ne bucurăm de ele sub toate formele. Oțetul de mere, așa cum am mai spus, este foarte, foarte prețios. Este un medicament universal, natural, care poate fi folosit atât intern cât și extern. Este cel mai bun fungicid până la urmă, pentru că combate ciupercile, dar este și un antibiotic natural, este antioxidant, anti-inflamator, antifungic, așa cum am spus, antiviral, foarte important, are proprietăți antivirale, oțetul de mere. Și în amestec cu, iată, un măr iar sănătos, să pun toate, un suc de mere. Oțetul de mere poate fi folosit și în amestec cu miere. În guriță de miere, în oțet de mere, care adăugăm și apă, el poate fi folosit intern pentru diverse boli și pentru întărirea sistemului imunitar. Până la urmă, așa cum am spus, oțetul de mere este foarte bogat în vitamine, minerale, esențiale. Avem și sursă de vitamine aici și minerale, pentru faptul că au proprietăți antioxidante, antibiotice, antivirale, antibacteriane. De aceea insist că este bine să știm să ne-l producem singuri acasă, dacă am fost binecuvântați cu roade frumoase și bogate. Știți prea bine că nu în fiecare an avem astfel de roade. Dacă, spre exemplu, după ce la noi așa se întâmplă, dacă anul ăsta este foarte, foarte bogat, anul viitor este probabil să nu mai fie atât de bogat. În general, un an este mai bogat și un an este mai sărac. Tocmai de aceea, când avem multe mere, de obicei eu prepar și oțetul de mere dacă am suficientă. De asta, oțetul nu se strică, cu cât este mai vechi, cu cât este mai bun, nu există riscul să se strice. Îl putem folosi și la conserve, preparăm murăturile, putem să adăugăm apă ca să mai scadem pH-ul,
pentru că dacă este prea alcalină apa, iarăși nu este bună, deci trebuie să găsim un echilibru și oțetul de mere poate servi și în acest scop. Le spăl bine în 2 ape. Prefer să le spăl afară, din cauza faptului că se risipește multă apă în casă, ori apa pe care o folosesc la spălat o dau la plante și în acest fel nu risipesc apa. După care o să toc, așa cum spuneam, merele, dar o să le toc în casă, pentru că mai puțin și se înserează și deja s-a lăsat răcoare. Așadar, acea etapă de tocare a merelor cât mai măruntă o voi face în casă. Spuneam că suntem la sfârșitul lunii octombrie și asta înseamnă că la jumătatea lunii noiembrie, după 2 săptămâni, o să se termine procesul de fermentare alcoolică, care spuneam că durează între 10 și 14 zile, deci 2 săptămâni cu aproximație. După acea etapă, voi strecura cu ajutorul la 2 strecurătoare, una mai mare, una mai finuță, și voi pune din nou la fermentat aproximativ o lună și jumătate în funcție de temperaturi. Cred că o să fac chiar 2 luni, pentru că temperaturile vor fi mai scăzute și, evident, durează mai mult dacă temperaturile sunt mai scăzute. Pentru a avea loc fermentarea optimă, oțetul ar avea nevoie de o temperatură de 22 de grade Celsius, dar iarna, dacă nu le ținem în casă, evident că această temperatură este mai greu de obținut. Așa că, da, o să dureze ceva mai mult. Înseamnă că nu se va obține oțetul de mere, pentru că dacă obținem ciuperca aceea care se va forma la suprafață, am mai vorbit despre ea, 2 tipuri de ciupercă de oțet, una mai subțire la suprafață, cealaltă mai groasă, mai la fundul recipientului. E bine, în momentul în care obținem acea ciupercă, știm că avem oțet de mere. Așadar, temperatura este discutabilă. Nu înseamnă că nu vom obține oțet de mere dacă avem o temperatură mai scăzută decât cea optimă recomandată de 22 de grade Celsius. O spun asta din experiență pentru că nu este pentru prima dată când fac oțet de mere și nu l-am ținut în casă, l-am ținut undeva pe hol, care holul nu este încălzit. Iar acum o să țin într-o magazie, așa cum am spus, ferită de animale, de insecte, o magazie adăpostă. O specie de magazie, că nu e magazie, este un import mai mult. O să vi-l arăt la momentul potrivit. Cam în ce loc voi depozita oțetul. Oricum, nu o să termin videoclipul acesta, o să fie în mai multe părți. Aceasta este etapa întâi, curățarea merelor și punerea lor la fermentarea alcoolică. După care voi veni după 2 săptămâni iarăși, continuarea cu strecuratul și fermentarea acetică, cea care va dura de aproximativ 2 luni. Din partea lui Iulian și am mers mai repede. Așa cum am spus, reamintesc, rețeta rapid. La 1 kg de mere tocate mărunt am pus 100 de grame de zahăr și 1 litru de apă. Avem grijă ca în fiecare zi să amestecăm conținutul. Am acoperit cu un material textil, astfel încât să nu intre insectele pe aici. E cel mai bine să acoperim, să ne asigurăm că toată suprafața este acoperită cu ceva. După care am pus capacul invers, pentru că am spus, nu trebuie hermetic, să nu se închide hermetic, oțetul are nevoie să respire, procesul de fermentare. Așadar, acest capac are rolul de a feri cumva conținutul și a nu cădea materialul în interior, să susțină și acest prosop. În acest fel. Mai mult decât atât, ținând cont că vom ține recipientele undeva afară în acea specie de cort, să fie ferit și de pisici, spre exemplu, pentru că mai vin și pisicii pe acolo și trebuie să fie protejate recipientele. O să mai punem și o greutate ca să ne asigurăm, o bucată de lemn să nu fugă capacul, ca și protecție.
o să apară și musculițe, pentru că musculițele sunt atrase de oțet în general. Acele musculițe bețive nu sunt periculoase, totuși este mai bine să evităm să pătrundă în interior, să facem în așa fel încât să izolăm bine marginile, astfel încât să nu intre în interior. Dar dacă se întâmplă să intre în interior, trebuie să știm că nu contaminează procesul de fermentare în acest sens. După 2 săptămâni, în timp în care vom amesteca zi de zi, vom strecura conținutul, mai întâi printr-o sită mai mare, după care printr-o sită mai finuță și vom pune iarăși la fermentat mai mult timp, pentru că începe fermentarea acetică. Vom lăsa între 3 săptămâni și 2 luni, chiar mai mult, acum depinde și de temperatură, așa cum am mai spus. Eu o să las mai mult timp, pentru că, evident, temperaturile sunt mai scăzute și voi lăsa în jur de 2 luni, minim 2 luni, la fermentarea acetică. În primele zile de la strecurare și începerea fermentării acetice, vom observa că, am mai spus, se va forma acea ciupercă de oțet. O lăsăm acolo, nu umblăm, nu amestecăm, lăsăm să se formeze, ea este foarte prețioasă, dar voi face un videoclip special cu această temă a ciupercii de oțet. Încă un lucru de menționat. Aici, spre exemplu, am oțet de mere de data trecută obținut. Acest oțet de mere poate fi folosit ca și starter în această fază, ca și adaos. În momentul în care punem merele și zahărul și apa la fermentat, putem să adăugăm, dacă avem și oțet de mere organic. El este foarte bogat în bacterii de fermentare, va grăbi cumva procesul de fermentare. Nu înseamnă că nu vom obține oțet de mere dacă nu adăugăm și oțet de mere mai vechi, organic. Este doar o opțiune, ca să zic așa, un ajutor al grăbirii fermentării. Dar nu voi adăuga acum, voi începe totul de la zero cu aceste recipiente, nu voi adăuga starter, oțetul de mere pe care l-am obținut tura trecută. Asta ca să vedeți că se obține oțet de mere și dacă nu adăugăm oțet de mere mai vechi, starterul. A fost o mică paranteză. Acestea fiind spuse, mulțumesc pentru atenție, revin peste 2 săptămâni cu următoarea etapă. Toate cele bune vă doresc, la revedere. Și nu uitați, dacă aveți mere pe jos, dacă aveți o cantitate de mere care a început să se strice, au primele semne de stricăciuni, nu le lăsați să se strice pentru că e păcat de ele, transformați-le în oțet de mere, este simplu, este la îndemâna tuturor, este gratis. Încă o paranteză, zahărul poate fi adăugat sau, din potrivă, nu este nicio problemă dacă nu se adaugă oțetul de mere, oricum se obține, dar durează mai mult procesul de fermentare. Zahărul, practic, hrănește bacteriile, ciupercile care rezultă în urma procesului de fermentare. Așadar, dacă nu avem zahăr, asta nu înseamnă că nu putem obține oțet de mere din mere, pur și simplu din suc de mere, lăsat la fermentat. Acestea fiind spuse, mulțumesc pentru atenție, toate cele bune, vă doresc, la revedere!